Salutare la toată lumea și bine v-am regăsit la un nou videoclip pe acest canal. Astăzi o să întreb ChatGPT-ul, de fapt o să întreb niște provocări pe care mi le dea pe Brawl Stars. Așa că înainte să începem acest videoclip, nu uitați să rupeți butonul ăla de like și de subscribe ca să strângem și noi 10 like-uri la acest videoclip. Bine, nu știu dacă strângem 10 like-uri, dar să strângem și noi 5 like-uri acolo ca să fie treabă bine făcută. Așa că haideți să începem. O să scriu aici, dă-mi, te rog, 5 provocări, pentru că 5 provocări vreau să fac pe acest videoclip, provocări care să le fac pe Brawl Stars. Na, hai să vedem ce-mi dă. Dă-mi, te rog, 5 provocări. Mi-a dat. Hai să vedem. Sigur, iată 5 provocări interesante pe care le poți încerca în Brawl Stars. 1. Doar atac de bază. Alege orice brawler și joacă un match fără să folosești abilitatea specială, superul. Vezi dacă reușești să câștigi. Ok, deci asta este prima provocare, să joc un match fără să folosesc superul. Așa că haideți să intrăm pe Brawl Stars să vedem ce se întâmplă. Ok, am intrat acum pe Brawl Stars și trebuie să luăm un brawler cu care să dăm un match. Stați că nu vreau să joc cu ăsta. Un brawler cu care să joc un match fără să dau superul și acest brawler va fi Finks, care este noul brawler. Hai să vedem, îi dăm ready și să vedem ce se întâmplă. Cum o să joc eu fără să dau superul ca să fiu protejat, să opresc timpul gloanțelor care le dau inamicii. Hai să vedem ce se întâmplă. Cum jucăm aici? Ia. Deci trebuie să jucăm fără să dau superul. Atac de bază, practic. Fără a folosi superul. Ia că deja dă, cred că dă gol. Hai că mai dă dacă. Ce sunt mă boții ăștia, bro? Bă, ce sunt boții ăștia? Trebuie să nu dau superul. Trebuie să nu dau superul. Că altfel, da, am pierdut provocarea. Așa. Hai să vedem ce se întâmplă. Deci, nu trebuie să dau superul. N-am cum să câștig fără super. Hai mă, pește de aia. Uite-te și tu. Uite-te și tu. Hai că ne-a dat gol deja. Nu cred că am cum să-i bat pe ăștia fără super, așa că, da. O să mă străduiesc. N-am cum. Eu sunt obișnuit să nu folosesc deloc superul. Eu nu sunt obișnuit să stau fără să folosesc un super. Na! Ce gol era să ne dea acolo. Era să ne dea gol și să pierdem. Stați că... Bă, v-a bătut pe toți Jackie asta, mă. Hai, mă. Uite-te și tu. Bo! M-a bătut. Da, nu cred că pot. Da, nu cred că pot să joc. Hai că nu dau super, nu dau superul. Dar dacă îl dau din greșeală, nu știu. Să nu-l dau, mai bine. Deloc. Că nu vreau să-l dau din greșeală, așa că... Uite-te și tu, n-am cum să-i bat. Fără super nu pot să-i bat. Mi se pare imposibil să-i bat fără super. Da, cred că pierdem meciul ăsta. Cred că pierdem primul meci. Hai mă, te rog. Uite-te și tu. Mă bate. Jackie! N-am cum. E imposibil fără super. Hai să trecem la... Da, deja am pierdut. Vai, am pierdut. Deci e imposibil fără super. Da. Așa că haideți să trecem la următoarea provocare. A doua provocare pe care mi-a dat-o ChatGPT-ul este
este fără atac principal, adică poți folosi doar gadgeturile și superul, dar nu ai voie să folosești atacul principal, adică n-am voie să dau damage cu atacul principal, unde apăs pe butonul roșu, așa că hai să vedem cum iese, mai sunt aici încă 3 provocări, așa că hai să vedem cum iese, să revenim pe Brawl Stars. Ok, am reintrat pe Brawl Stars și acum haideți să alegem un brawler cu care să jucăm, să folosim doar atacul și gadgeturile, fără atacul principal, adică superul și așa. Acest brawler cred că va fi Jackie, dar problema este că nu prea a fost clar acel ChatGPT, de fapt ChatGPT nu a fost clar că nu pot să-mi încarc superul fără să dau damage sau poate se poate încărca, nu știu, dar eu o să-mi folosesc doar gadgeturile și da, o să vedem ce se întâmplă. Ia, ba da, poate să mi se încarce superul, deci trebuie să aștept practic să mi se încarce, dar nu pot să atac. N-am cum să atac. Da, trebuie să mi se dea damage ca să mi se încarce superul și nici nu mai am semnal. Hai, te rog, dă-mă damage, dă-mă damage. Da. O să mă duc eu acum să le dau. Ia, dau eu gol? Pot să dau gol? Nu mi s-a încărcat superul. Ia, lasă, ia. Hai, să mi se încarce. Hai că nu mi s-a încărcat, dar să dau superul ca să mi se încarce. Atac. Hai, te rog, dă damage. Așa. Așa. Dar nu pot să dau cu atacul principal. Deci folosești doar gadgeturi. Dar pase cred că pot să dau. Pot să dau pase. Hai să pun un perete aici. Că în rest nu pot să folosesc. Cred că mă înjură ăștia meci. Că nu joc cum trebuie. Deja ne-a dat și gol, dar nu contează că avem 1-1. Hai să mi se încarce superul. Hai, dă-i. Bun. M-a omorât. E perfect. Ok, hai să vedem. Deci trebuie să mi se mai încarce odată. Stai să pun perete aici. Am pus un perete. Deci doar gadgeturile le pot folosi. Hai, dă ca să mi se încarce superul. Hai că a dat gol și am câștigat meciul ăsta. Deci, da. Am putut să câștig meciul ăsta fără să dau niciun fel de damage cu atacul principal. Avem un star drop. Da, mare legendară ne-a dat, așa că hai să trecem la următoarea provocare. A treia provocare pe care mi-a dat-o ChatGPT-ul este provocarea solo showdown fără power cubes. Încearcă să câștigi un meci în showdown fără să colectezi niciun power cube. Așa că hai să vedem cum va ieși meciul la showdown fără să luăm niciun power cube. Let's go! Vom juca tot Jackie la această provocare. Hai să mergem la showdown, la solo și să vedem cum va merge treaba aici. Eu sper să meargă foarte bine. Eu zic că e o provocare destul de bună și nu trebuie să luăm niciun power cube. Trebuie să câștig meciul fără să iau power cube. Așa că hai să vedem ce iese. Uite-l pe Byron. Ia. Pot să-l omor? Dacă s-a referit câștig meciul, oare s-a referit și la să mai să rămân pe locul 2? Cred că trebuie să plec. Am pierdut. Să mai încerc o dată acum. Ok. Luăm Poco. Ok, am revenit și vom da acum un meci cu Poco ca să vedem dacă o să câștigăm, că meciul trecut l-am pierdut și da. Hai să vedem acum cum o să fie acest meci.
Să vedem dacă o să câștigăm, nu o să câștigăm. Văd că ne-a dat boți. Ne-a dat boți cumva? Na, nu ne-a dat boți. Și noi o să ignorăm cutiile astea și o să jucăm fără. Uite că o dau un Shelly de pildă. Și eu, practic, nu trebuie să iau power cubul. Ok. Deja am un cub. Am pierdut. Dar nu-i problemă. Din greșeală am luat cubul ăla. Da, lăsăm așa. Am pierdut. Lăsăm așa, că măcar să se pună ca win. Bă, se pune ca win și locul 4. Bine, nu neapărat, dar... Așa, hai că avem aici un star drop din care nu ne pică absolut nimic și așa că hai să trecem la a patra provocare. A patra provocare pe care o vom face este provocarea modului greșit. Bine, este a treia, doar că am căutat alte provocări mult mai șmechere decât celelalte și aceasta va fi a patra și zice alege un brawler nepotrivit pentru un anumit mod de joc. Exemplu, Tick în Brawl Ball și încearcă să câștigi. Așa că hai să vedem cum vom juca noi cu Tick la Brawl Ball și dacă vom câștiga. Let's go! Am intrat acum în Brawl Stars și haideți să luăm pe Tick și să jucăm cu el la Brawl Ball, pentru că e cel mai slab brawler din joc și nu prea e făcut pentru nicio hartă, adică nu prea merită jucat Ticu și hai să vedem cum ne descurcăm. Cred că deja ăștia, deja ne șoptesc pe la spate cam la Ticu, cred. Hai să vedem dacă câștigăm meciul ăsta. Ok. Ăsta deja, uite-te și tu, ăsta deja nu mai vrea să joace când a văzut cam Tic. Efectiv, bro. Ia că pot să câștig, cred. Ia. Hai că am dat damage acolo. Stai că-i dau și eu. Ok. Ia. Bun. Bun. Hai că nu-i rău. Știu că ăsta e cel mai nepotrivit brawler, dar... Bă, nu e rău de jucat. Adică merită. Să zicem că merită jucaticul. N-am putut să dau superul. Hai că mi se dau damage. Dau damage. Hai că aș putea să mor. Hai că mai mor. Am murit clonul legend la lui. A dat gol deja, deci cred că putem câștiga meciul ăsta. Primul meci pe care îl câștig cu Tig la Brawl Ball. Uite, știu cât de încet aruncă să dea atac. Vă bate Max pe toți. Uite-te și tu. Vă bate Max pe toți. Hai că mai câștigăm dacă e. Hai că pierdem meciul ăsta. Nu, eu nu mă joc deloc. Am pus pe el. Nici nu e bun deloc de nimic. Hai că trebuie să câștig provocarea asta, că n-am cum. Dar cum a prins atâta viteză, bro? Uite-te și tu, te bate o Ems. Dă-i. Dai gol. Hai, gol. Bă, nu se poate așa ceva. Nu-mi zice că pierdem. Nu-mi zice că pierdem. Am prins-o la timp. Dar mă bate Emzul ăla. Te bate Max. Da, nu cred că câștig cu Tic. Mi se pare prea slab brawlerul ăsta pentru jucat. Adică ar trebui șters din joc. N-are ce căuta. N-ai ce să faci, că el efectiv, uite-te. N-avea dau damage. Am pierdut, ne-a dat-o pe lângă. N-ai cum să câștigi cu Tic. E imposibil. Așa că haideți să trecem la a cincea provocare, pentru că asta cu Tic mi se pare imposibil. Așa că hai să vedem ce e următoarea provocare. Și a cincea provocare pe care mi-o dă ChatGPT-ul este provocarea un singur coechipier care în Brawl Ball sau în Gem Grab joacă fără să ajungi mai mult de un coechipier, pasează mingea sau apără doar unul dintre ei. Așa că hai să vedem cum va merge treaba asta. Voi juca acum cu Carl la Brawl Ball și trebuie să apăr doar un coechipier și să-i dea doar lui pase, așa că o să vedem pe cine voi apăra. Voi apăra pe cel care are brawler mai bun.
Zis că îl voi apăra pe stu ăsta. Doar pe el îl voi apăra, pe ăla îl voi lăsa în pace. Așa că hai să vedem acum ce se întâmplă. Uite că îl salvez pe el. Pe ăla las acolo să se lupte și să aveți doar pe el. Dar văd că e destul de bun, așa că... Așa că da. Uite, o să-i dau doar lui pasă. Ia mingea. Hai, ia mingea. Bun. A, dar i-a dat-o lui, dar nu contează. Contează că i-am dat-o eu lui. A dat el gol, fix cel pe care l-am ajutat cel mai mult. Bravo. Hai să vedem. Meciul ăsta nu prea a fost nevoie să dau pase, că e bun rău ăsta cu stu. Uite, îi dau lui. Da. A dat-o ăsta cu Janet, dar nu contează, contează că am câștigat meciul ăsta și cam asta au fost provocările. Sper că v-a plăcut acest videoclip. Dacă mai vreți să facem videoclipuri cu provocări pe Brawl Stars, nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe, așa că noi ne revedem data viitoare cu un nou videoclip pe acest canal, cu un nou episod.